Bine ați venit pe canalul Fotbal ca pe vremuri. Suntem la Arad și azi joacă UTA. Vrea să-și ia revanșa în Cupa României cu FCSB. Au avut meci etapa trecută cu FCSB la București, au pierdut 2-1. Acum în Cupă vor să-și ia revanșa. David Miculescu revine la Arad, primul meci, să vedem cum va fi primit de suporteri. Am venit cu o oră mai devreme, că știți că sunt probleme cu turnicheții aici la UTA și să nu întârziem. Hai, ne vedem la stadion. Da, Vukcevic acolo este accidentat, nu va juca azi. Haideți că am intrat și noi. Acum să vedem unde găsim locul. Se verifică marcarea unui gol. Abonații n-au avut dreptul să intre cu abonamentele din sezonul regular. S-au pus în vânzare bilete special pentru ei în primul rând, adică au avut prioritate, dar nu au luat toți și sunt foarte mulți suporteri care au venit din zonele limitrofe Aradului, Oradea, Timișoara. Uitați-l acolo în care eu pe David Miculescu, fost la UTA. A dat 2 goluri cu Petrolul, aveți logo pe canal, UTA Petrolul 2-0. Meci de Cupa României, așa cum vă spuneam. Însă avem grupe, acum nu mai e sistemul clasic de anul trecut. Ostruț o Cămilă făcută de FRF. E grupă de 6 și joacă doar 3 meciuri echipele, adică nu se vor întâlni toate echipele din grupă. UTA joacă astăzi cu FCSB, după care are la Mioveni și la Buzău. Eu văd FCSB-ul și UTA favorite să termine pe locul 1, respectiv 2 în această grupă și cred că UTA are șanse mari să și câștige grupa dacă bat în seara asta pe FCSB. Primele 2 clasate vor juca în sferturi. Imediat acum. Galeria UTI este înfrățită cu galeria lui CSA Steaua, Peluza Sud din Ghencea.
Pop, care a fost lăudat de Poenaru pentru meciul de la București. Incredibil! Cheșeriu! David e huiduit. Nu cred că cădea el degeaba, dacă nu simțise ceva, dar cred că a fost o contră. Se verifică fică varul. Pe reluare de aici de pe telefon se vede că dă minge prima dată fundașul. Penalti Cojocaru. O fi văzut el ceva altfel, nu-mi explic. Niculescu fluierat. Probabil e doar o chestiune de timp. La final cred că va fi aplaudat. E gata prima repriză. Pauză la Arad 1-1 după acel penalti care se pare că a fost până la urmă. Capitanii celor două echipe, Cheșeru la UTA, Octavian Popescu la FCSB. Octavian Popescu n-a jucat prea bine. În repriza a doua poate îl vedem schimbat. Cheșeru, capitanul, în lipsa lui Ubing, care a fost exclus din lot de către Poenaru. A spus Poenaru că Ubing e cu gândul numai la transferul acela ratat la CS Universitatea Craiova din vară, știți discuțiile. Da, etapa următoare chiar CS Universitatea Craiova va veni să joace aici la Arad cu UTA duminică. Poate rămânem în zonă și venim și la meciul cu Craiova, vedem. 1-1 la pauză, ce să mai... UTA are în această seară o bancă mai bună ca FCSB. FCSB și-a lăsat jucători importanți acasă, așadar cred că UTA poate forța victoria în repriza a doua, dar vedem. Nu uitați, dați și voi un like și abonați-vă cei care n-ați făcut-o. Pop, numărul 55, marcatorul golului, are doar 17 ani. Cred că trebuie să ținem minte numele ăsta al lui Pop. Ce gol a dat de Slavescu! Minutul 47 al ordinei este pentru FCSB numărul 80, Eduard Rada Slavescu. Scorul de minut a FCSB 1-2.
Ștal! Fost la Rapid sezonul trecut. Niculescu! Del tereno intră numărul 30, Musu Alexandru. Schimbare foarte. Hai Galego! Hai Beuta de Lego! Cheșerul huiduit după faza asta. Lumea chiar strigă ironic să intre Cheșerul în teren. Otele și Postolachi se pregătesc să intre, bagă numele grele pe Enaru. Și să vedem cum va reacționa tribuna, că probabil Cheșerul va fi schimbat și Postolachi va intra în locul lui. Vedem! L-au și aplaudat oamenii, câțiva acolo, la sectorul D. Dar e clar că Vlad n-are nimic, le-a făcut ok la medici. Cojocarul a văzut, dar n-avea ce să facă. 10.820 de oameni prezenți la acest meci. Roșu că a aplaudat! Afară! Yes! Așa, yes! Yes, afară! Cum să aplauzi, frate, dacă e galben? Afară! Era clar că e al doilea galben dacă aplaudă. Hai, tată, hai că mai sunt 10 minute. Vlad arată aici la tribună semne. Gol turcesc! Aici s-a crezut că e gol la tribuna a doua. Se încing spiritele. Cineva de pe banca la roșu. Și roșu! Nu mai contează. Dintre 87, hai! Repriza a doua se prelungește cu bine. 5 minute. 5 minute de prelungit. Hai, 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 hai! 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 E nebunie, toată lumea e în picioare pe final acum. Al doilea pentru Radunovic e roșu. Bă, ăștia stâmpiți că stau în campionat, te egalează UTA în 2 oameni mai puțin.
minut. Lumea parcă n-ar pleca acasă, parcă ar mai sta, parcă s-ar mai juca. Egalitate prima partidă și A luat ea cu microfonul. Doi la 2 rezultat final, ați văzut ce nebunie a fost pe final. Nu uitați să dați și voi un like, abonați-vă și cred că este meritat până la urmă, echitabil de fapt, acest egal. Nu cred că FCSB a jucat mai bine în seara asta ca UTA, deci rezultat echitabil, ambele câte un punct pentru că e sistem cu grupe. Ce să mai, nu uitați să dați un like și ne auzim până data viitoare, pa, pa!